Și am fost arestat. Am stat o oră și ceva, am fost arestat, ce înseamnă? Adică au stat în jurul nostru, că noi am trecut de un punct de control armat foarte important de intrare în orașul Vinița și cam arătam, ciudat arătam și ne spunea băiatul ăla de acolo, spune, puteți să fiți oricine, mulți ne arată legitimații de doctor, de apărare, vreau să vă controlăm cine sunt și sunt structuri speciale care ne verifică. Pe internet ei sunt extrem de bine cu internetul și cu formatul electronic sau computerizat al țării, IT sunt extrem de în Da, față. am văzut că Da. comunică extraordinar de bine și din punct de vedere al marketingului de război sunt clar câștigători. Aici este un ring de Da, box, eu văd aici am bine. dormit prima seară, am plâns toată seara, mi-e jenă să-i filmez. Deci, într-o sală de sport, eu cunosc Vinița foarte bine, chiar vis-a-vis pe râul Bug, românii știu de Bug, ce am căutat noi acolo, este fabrica lui Poroșenco.